Da, da, uite. Bă! O să dăm niște scări. Salut băieți și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi sunt cu Andres, pentru că Ștefan n-a putut veni și vrem să ne cerem scuze în primul rând pentru că n-am mai postat în ultimul timp și pentru că eu am avut ceva probleme cu bicicleta, Andres la fel și n-am mai avut nici timp. Așa că astăzi o să facem un vlog puțin mai lung și mâine la fel o să facem unul destul de lung și o să urmeze unul cu orașul, adică o să mergem înapoi în oraș și o să dăm mai multe jump-uri în videoclipul cu orașul, care va apărea probabil că luni sau marți, luni, da? Și astăzi o să facem niște freeride, poate mergem pe off-road, dacă e. Și ăsta, un băieți, acum o să dăm niște scări. Bun, parcă sunt mai mare acum, fără iarba aia, așa? What the fuck? Hai. Că să telefonul bine. Ok. Bun. Le-am dat de 2 ori. Și acum să mergem să mai dăm niște jump-uri. A sărit Andrei, ăsta că vine și un calcă. Asta să mergem mai rapid și să dau jump-ul. Face frâna așa. Acum o să mergem să niște dropuri, mini dropuri. Altă viață cu bicicleta asta, să-mi lua piciorul. Asta e că fac viteză mare. Dar ce-mi face frâna? O să continuăm vlogul, dar pe parcurs să mai dăm niște dropuri. Da, hai nu! Hai să mergem! Coborâm așa. Aoleu! Așa. Uite așa, o să dăm aici un drum mai mic, dar acum vine un camion mai mare, vezi? Aoleu, ok, gata. Ok, bun. Stai să dau un par de saltă. Bun. Am urcat de mai cu ea. Nu știu dacă l-am prins Andres. Coai, ce bine stai. Ce zici? Ha? Stopi. Ia. Ia. Uite ia. Nici de parcă știam să o fac perfect, dar știam să fac mai bine asta. Stop. Stați că iese câinile să moară Joana.
Bine, după noi când e să ne puțin mai mult avânt. Hai că dăm tare. Hai că imediat venim și noi la magazin și revenim. Ne închidem, dar dacă se mai întâmplă ceva, pornim camera. Bună ziua! Pornim camera, deci nu dați skip la partea asta. Nu se știe niciodată. Se pune. Am dat. Bă! Am vrut să fac stop și era să mânic. Hai să mergem la rampă. La rampă! Mini jump-ul acesta este și David, băieți, să dați like și subscribe, să vedem susținere. Ce faci, mă? Compresorul la un compresor. Da, auzi. E răscat? Ok. Bun, acum dăm săritura. Melon. Acum, astăzi să mergem și la off-road. Aoleu! Mamă, era să merg în cap! Drop. Trebuie să se vadă bine. Mergem pe... Bun. Acum iau la cap. Că m-am ofcat. Mă dor mâinile. Panta pe care am urcat în videoclipul în care eu era să cad, Să dați like, subscribe. dar de data asta o să mergem pe altul. Ba nu, tot pe ăla. Tot pe ăsta veni. Da, mergem pe ăla, dar Da. ce să până mai lung. Dar mie nu-mi place pe ăla. Nu? Na. Ăla nici nu e așa abrupt. Bă, hai mă. Să dați un like, un subscribe, să vedem susținere, să postăm cât mai des. Să dați abonare la George77 pentru că ne-a ajutat pe TikTok. Și cum o să urcăm? Iar trebuie să spăl bița. Putem urca. Este cam mare panta. Dăm pietrele la o parte, nu cădem, pentru că e foarte mare panta. Stai, David, aici. Ce? Eu nu vin pe aici, eu mă duc direct pe acolo. Eu nu mă duc, am Sau pe acolo, pe dreapta. Vezi că se poate pica pe acolo.
Ați lejer. Am pornit, David mereu mai în față, nu cade să mă duc eu peste el. Hai să dau și mai tare. Eu mă duc în față, eu nu mere. Adică... Hai bă! Acum o să dai mai tare. Aoleu, ce să guduie ăsta! O să zguduie foarte tare. Din păcate, avem ce să facem. Aoleu, aoleu, aoleu. Suntem toți mult. Bun. Și gata traseul. Îs tot murdar. Deci dacă mă vezi pe mine pe spate, leșini. Dar nu mai am bătut eu atât, dacă nu vă zic că am terminat atât. Acum o să trecem valea, papa asta, cum se numește, râul ăsta, că e cum ar veni un râu mai mic. Cât ai la asta? Le fac tranziție, pune și tu sus și revenim. Și pune mâna pe cameră. Acum trecem apa. Să mergem să dăm niște apă și revenim. Și pune mâna pe cameră. Bun, acum am dat apa, am trecut râul acesta și o să mergem să dăm niște jumpuri și revenim de acolo. Bun băieți, acum am ajuns aici, la scări. David nu mai poate filma pentru că nu mai are baterie la telefon. Dar o să o filmez eu. Și... Mai sus să nu ținem. Așa? Atât. Acum o să-l dăm. David primul. Își dă David primul. Dau și eu. Mamă, era să merg în cap. Mai dăm o dată. Stați puțin. Bun băieți, am revenit. Am avut Andrei ceva problemă cu ghidonul. Mi-a fost drept și a trebuit să le îndrepte. Stați așa că am văzut. Uitați acolo cum stă câinele. Admir aici. Bun. De o granată. Da. Stă să mișcă o leacă, dar n-ai ce să-i faci. Bun. Hai, dai. Da. Cum vezi? Acum coborârea de aici. Am făcut un jump. Să vedem aici grijă la mașină. Ce drag! Cât e pură!
Ce tare! Aici și cam atât a fost acest vlog. O să facem și mâine vlog. Vlogul de mâine să fie mai lung decât acesta, dar și acesta este destul de lung. Și da, o să ne revedem în vlogul următor. Pa, pa!